Gata. Bună ziua, doamnelor și domnilor. Îl avem pe Victor, filmează domne acolo, sus, acolo, pe pârtie. Îl vedeți? Ăla sus acolo cu șapca albă. Se pregătește. Hai, Victor! Hai să-i dăm startul, domnul. Unde-i camera? Să-i dăm startul. 1, 2, 3. Hai, băi! Spuneți ceva, domnul, spuneți ceva. Ce pot să spun? Ce părere aveți despre această pârtie? Ce părere să am? O părere bună, dar Victor va muri în clipele următoare. Deci, așa că de ce credeți? De ce credeți asta? Mi-a dat bani ca să merg aici, îi dau înapoi când scot alocația, dar nu va mai trăi. Dă-i drumul, băi! Hai, băi! Nu dai-mi pula cu jocul ăsta, îmi bag pula musului cu joc. Hai că l-am copil. Dă-te morți, mă, dă-te morți, mă, dă-te. Băi, mânuțele mele pe stand. Hai, băi! Pe burtă, mă? Hai să dă, dă. Nu mă mai încoave ăsta, țigane! Mai trăiești, băi! Cum a fost, bă? Băi, trăiești în pula mea, trăiești bine în pula mea! Mai ai coaile, mă? Pula mea, le-am aici. Sunt mici? Băi, ce-a făcut nebunul ăsta să-mi bat pula mea, mi-e frică. Hai, dă-i stop. Deci, ai pierdut pariu. Am pierdut pariu, asta Deci, e. stop!